Analiza economiei României. Mă numesc Grigore Ștefania și îmi propun să realizez analiza economiei României în contextul global, comparativ cu alte state și prin prisma indicatorilor economici relevanți pentru anul 2024. România în contextul global. Economia României a avut o creștere lentă în 2024. Comparativ, SUA a realizat un avans economic de peste 2%, iar China chiar mai mult. România a fost afectată de dezechilibre interne, în timp ce UE a avut o traiectorie mai echilibrată. Indicatori economici fundamentali. PIB-ul pe locuitor a fost în jur de 21.500 USD, deficitul bugetar a atins aproape 9,3% din PIB, cel mai mare din UE. Datoria publică se apropie de 53%, iar deficitul comercial a crescut semnificativ din cauza dependenței de importuri. Inflația și rata dobânzii. Inflația în România a scăzut ușor, dar rămâne ridicată, în jur de 5,3%. PNR a menținut rata dobânzii la un nivel relativ stabil, dar politicile monetare trebuie să rămână prudente pentru a controla presiunile inflaționiste. Piața muncii și tendințele demografice. Șomajul este estimat la 5,6%, cu discrepanțe semnificative între regiuni. Migrația forței de muncă afectează puternic piața muncii, iar natalitatea redusă accentuează probleme demografice. Previziuni și soluții pentru dezvoltare. Previziunile indică o posibilă revenire în 2025 cu o creștere estimată la 2,8%. Sunt esențiale reformele fiscale, atingerea la investiții și folosirea eficientă a fondurilor europene. Concluzie și reflecție. În concluzie, România se confruntă cu provocări mari, dar are și oportunități. Prin politici responsabile și investiții strategice, economia poate reveni la o traiectorie de creștere sustenabilă.